Ai de capul meu, ce colagul ăsta, frate? Lasă un col de Salutare și bine v-am găsit din nou pe aici. Astăzi am venit acasă la bunici să mai văd și ce fac ei și evident să scap din casa lor. Oricum, jocul ăsta Granny îmi creează o nostalgie profundă, pentru că jocul ăsta, țin minte că l-am instalat atât de greu, adică nici măcar nu știam că există jocul ăsta, nici nu știam ce e la Granny. Aveam, cât aveam pe atunci, 10 ani, nici nu știu câți ani aveam, sincer vă zic. Habar n-am, dar oricum știu că la început eram atât de prost la joc, mă ascultam în baie, le auzeam pe grandpa cum sforăie, eu credeam că e frică de mine, ca să vă dați seama câtă logică am avut eu. Deci eu joc jocul ăsta de când a apărut, mai pe scurt. Doar că eu, sincer, vă recunosc, n-am mai jucat jocul de foarte mult timp și e o chestie foarte ciudată, e că merge foarte greu, într-un oarecare motiv, dar nu știu exact de ce. Posibil de aceea că filmez sau habar n-am de ce. Dar na, bine, ce-i drept, nici nu țin telefonul prea bine, pentru că trebuie să se audă și microfonul. Aolo, am activat ceva. Hai aici, babăciuie. Pro player. Granny's house. Oricum, sunt pro player. Aici în jocul ăsta n-are nimeni. Nimeni nu poate să mă bată pe jocul ăsta. Ai de capul meu, ce colagul ăsta, frate? Lasă un col de treabă. V-a apucat lagul, hă? Oolo, ce se mișcă atât de greu, frate. Oare de aia că filmez? Babo, saci! Wow, au făcut umbră la coadă. Nu la coadă, la aia. Babăciune! Hăț, Hărculița. Haide, haide, Moș Crăciun. Unde e Moș Crăciun ăsta că-l bat? Bă! Hai odată, mă! Nu-i la el. S-a mort ca o dormit până amul. Tu l-ai, doamne, ia, mâni. M-a dus capul, eu să cheam și l-așteptam. Bravo, mă, bravo. Te duce capul, te zici că nu te duce. Ia-l odată mai repede. Fioi, doamne. Și am o să vezi că vine. Bine că mă deranjează, că oricum n-am treabă, dar că idee așa. Na, bun. Baba asta se spawnează mintea naș. Așa că trebuie să o... N-am luat crowbar-ul. Bravo. Pot să mai urc eu sus de aici? Da. Am urcat eu sus. Am urcat sus de mola cap. Eu mă mir că nu-i baba pe aici. Sau poate că nu s-a spawnat. Habar am pe unde umblă. Bă, da, m-am dat de gol. Buricul ăsta cred că e pe jos pe undeva. Sau unul dintre ei, cel mai probabil e jos. Sau? Where are you? Așa. Na, bun. Oricum, sincer, sper să termin jocul, pentru că n-am mai jucat jocul de foarte multă vreme. Înainte aveam un canal de YouTube pe care dădeam speedrun-uri, care terminam jocul cu gen 5-6 minute. Și gândiți-vă că să termin un joc în 5-6 minute, eu cred că eu reușit oricum. Mai ales în condițiile în care era... Vai, luați-aș câinii! Mânca chiar... Alo. Vine și baba. Vine și baba, vine și tata, vine și Crăciunul, vine și... Tă neamul vine. Tă neamul de pușcăriar. Vine.
nasul tău în cur la mine. Hai da! Ia râs tu, hai odată. Hehehe. Poate două tumbă. Tumba, hai. Simba! Am căzut că sare. Că sunt modurile alea vechi, cu modul, de exemplu, Granny Chapter 2 Moș Crăciun sau din astea moduri. Și sunt pe varianta veche de 2017. Dacă mai știți versiunea aia. Dar oricum, super joc până la urmă. Adică, bă, doar gândește-te, frate, un joc din ăsta, cât de popular a fost atunci. Sincer, m-aș bucura să scoată ăștia Granny 4. Dar Granny 4 să fie gen Granny 2, da, bravo. Să fie Granny 2, să poți ajunge și în Granny 1, sau să fie Granny 1 și să poți merge în Granny 2. Ceva așa combo, că parcă așa are mai mult haz. Sau mie mi se pare treaba asta, că parcă ar avea mai mult haz, așa, știi? Mai mult, mai șmecher, mai alea. Oricum, imediat o să mor, pentru că nu prea am fost atent la ce am făcut mai înainte. Deci îmi trebuie căcatul ăla de handville. No, și handville-ul ăla, eu de unde îl iau? Cred că de la etaj. Și până mă duc eu la etaj, o să cam mor, probabil, așa-i? Așa-i? Mi-e frică. Poate scap cu viața. Mamă, tu-ți gura, mătii. Ești chiară? Cred că e chiară, baba. Hop, scârbau. Oricum, dacă vreți, o să fac și cu moduri. De exemplu, SpongeBob în Granny 2 sau din astea. Bine, nu vă promit că o să fac mare speedrun, vai, ies în 5 minute și nu știu ce. Pentru că, ca să și vorbești, să și ieși repede, durează. Pentru că nici nu poți să țin telefonul prea bine, știi? Adică e o chestie destul de greu de făcut. Plus că eu, când o să ies afară, pic în capcană. Super. Ai gândit-o, babo, uai. Hopa, scărpau, am fentat jocul iar. Că pe mine automat cred că mă punea în cap. Tu-ți gura, mătii! Repede! Păi de ați văzut cum a venit ăla? Nici nu se uită, nici nimic. Zici că venea direct la mine. De ce, doamne, de... Ha, i-aș face ofendă să-i să am o să intru înapoi. Du-te acasă. Pașorogul plângi pe masă. Du-te să nu te văd. Cum am pus pistolul ăla acolo? Hâț, miau, pau. Handville-ul ăla, ori e aici, ori habar la mânghi. Aha! Scărbau! Facem o schemă, sper să nu mor. Bun! Aha, pro player pe dracu. Tare pro player eu. I see you. No, hai să merg. Aici cred că mor. De ce căcat a pus prostia asta că dacă piși de acolo să... Uai. Te pui la nani? Să pus la nani. Mânca la arcâni. Nani, puiul mami. Să mori în chinuri, puiul mami. Na bun. Eu n-aș fi zis că o să scap. Sincer vă zic, n-aș fi zis că o să scap. Nu știu în cât timp am scăpat sau care e faza, nu mă întrebați. Adică, acum nu știu, evident. Dar când o să editez o să știu. Dar așa, vorbind acum pe videoclip, nu știu cât timp a durat. Dar, să zic, cred că în 10-15 minute am stat pe clip. Nu știu. Oricum nu o să se uite absolut nimeni până aici. Că până la urmă n-am nici măcar un abonat. Știi? Adică... Oh, lelelele. Ba, cred. Na, bravo, ce să zic? Nu puteai tu să-i duci mai încolo. Te-o doru gâtul. Uai, ce? Băi, vine repede. Ce-o mânca baba asta? M-a mâncat fasole, cred că. Mânca fasole cu cărat. Cred că o dat 2 beșii. Nu-s normal. Oricum, ne revedem data viitoare într-un alt clip mirabolant.
Șpa, șpa!